Coițua, n-am mai dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi chiar să-mi dai aripile bile. În Jamaica sau în Chile, inima face bom-bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, no problem. Desperate pe balcon, ce-o să vezi cu ochii tăi când ți-adă flori în camion. Și eu sunt așa, cu chitară mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară Panama. Zile, eu alerg, al mile pe Maidan pentru tine